Obiectivul general al axei LEADER din Programul Național de Dezvoltare Rurală 2007-2013 îl constituie demararea și funcționarea inițiativelor de interes local, utilizând abordarea de jos în sus, prin implicarea actorilor locali în dezvoltarea propriilor teritorii. Această abordare reprezintă o modalitate ce permite actorilor locali să determine nevoile zonei din care provin și să contribuie la dezvoltarea teritorială din punct de vedere economic, social, demografic, educațional, cultural, prin intermediul unei strategii de dezvoltare elaborată și implementată local. Localitățile din teritoriul Gal-Siretul Verde sunt Ruginești, Pufești, Mărășești, Garoafa, Vânători, Suraia, Biliești, Vulturu din județul Vrancea și comuna Movileni din județul Galați. Programul LEADER se implementează în teritoriul alcătuit din cele 9 comunități locale din județele Vrancea și Galați prin intermediul asociației Grupul de Acțiune Locală Siretul Verde, începând cu luna ianuarie 2012. Acest parteneriat public-privat, format din 26 de persoane fizice și juridice, susține dezvoltarea locală prin măsuri de finanțare care reies din strategia de dezvoltare a teritoriului. În urma unor procese de consultare a factorilor locali și a partenerilor, strategia de dezvoltare locală a fost revizuită și îmbunătățită în 3 rânduri, astfel încât măsurile de finanțare destinate comunităților locale din Gal-Siretul Verde să exprime cu adevărat nevoile de dezvoltare ale zonei. Începând cu anul 2012, Gal-Siretul Verde a lansat 54 de apeluri de selecție a proiectelor pentru toate măsurile incluse în planul de dezvoltare a teritoriului. În cadrul sesiunilor de finanțare a existat posibilitatea de a fi depuse proiecte pentru măsurile cu caracter privat sau public, proiecte care urmau a fi implementate în teritoriu. Evaluarea conformității și eligibilității proiectelor depuse a fost făcută de o echipă tehnică, în timp ce selectarea proiectelor a fost făcută de un comitet de selecție cu o componență majoritar privată, în conformitate cu principiile LEADER. Prin activități de animare, informarea posibilor solicitanți și promovarea strategiei de dezvoltare locală, GAL a acționat în permanență pentru a face cunoscute oportunitățile LEADER la nivelul comunităților locale. În urma sesiunilor de finanțare, la Gal-Siretul Verde au fost depuse de solicitanții privați și publici 103 proiecte conforme, fiind declarate eligibile 97 de proiecte. După selectarea acestora de către Comitetul de Selecție, a fost depus la Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale un număr de 95 de proiecte. Dintre acestea, 72 de proiecte declarate eligibile de AFIR au și semnat contractele de finanțare. Valoarea publică totală nerambursabilă a celor 72 de contracte se ridică la aproape 2,2 milioane de euro, reprezentând aproximativ 95% din suma alocată în conformitate cu strategia de dezvoltare locală. Bilanțul actual al implementării strategiei de dezvoltare locală arată astfel: 32 de proiecte contractate și finanțate prin măsura 4141, sprijinirea fermelor agricole de semisubzistență, 16 proiecte de instalare a tinerilor fermieri, măsura 4112, 4 proiecte în implementare ale beneficiarilor măsurii 4121, modernizarea exploatațiilor agricole, 3 afaceri locale non-agricole, măsura 4312, și 4 proiecte locale de turism, măsura 4313, finanțate prin intermediul GAL. Nu în ultimul rând, toate comunele care compun teritoriul au accesat fondurile gestionate prin Gal-Siretul Verde și au în implementare cel puțin câte un proiect care își propune creșterea calității vieții locuitorilor sau îmbunătățirea calității serviciilor locale. Peste 2 milioane de euro sunt aportul grupului de acțiune locală Siretul Verde în dezvoltarea teritoriului. Ideea LEADER a apărut în România începând cu programul 2007-2013, a reprezentat o inovație, faptul că nevoile pornesc de jos în sus și sunt identificate în teritoriu și apoi transpuse într-o strategie care se finalizează prin depunerea de proiecte de finanțare prin intermediul grupurilor de acțiune locală, reprezintă un avantaj pentru a rezolva nevoile teritoriului. Am plecat la drum în anul 2010 și ne aflăm aproape de finalizarea acestui proiect, cu peste 70 de proiecte selectate și aflate, o parte sunt finalizate și o parte vor fi finalizate până la sfârșitul anului 2015. Un lucru pe care l-am apreciat și pe care l-am constatat în Comitetul de Selecție al proiectelor a fost faptul că un număr mare de proiecte a inclus și o componentă de mediu.
am constatat faptul că unități administrative au introdus în proiectele lor fie sisteme de nocturnă pentru a ilumina terenurile de sport, fie sisteme de iluminat folosind energia solară pentru a ilumina promenade și centrul civic al comunei, iar o serie de beneficiari privați au inclus aceste sisteme prietenoase cu mediul în proiectele lor pentru alimentarea cu energie din surse regenerabile a pompelor de apă, a diverselor utilaje cu care au fost dotați. Situată pe malul drept al Seretului, la vărsarea Trotușului, comuna Pufești este caracterizată de o economie predominant agricolă, cu accent pe cultura cerealelor și creșterea animalelor. Programul LIDER a oferit oportunitatea de a se dezvolta unor mici ferme de semisubzistență specifice zonei, dar și unor solicitanți privați care au dorit să valorifice resursele turistice locale prin construirea unui centru recreațional în zona de lung a Seretului și a unei pensiuni agroturistice pe drumul european care traversează comuna. Pentru a crește calitatea serviciilor oferite cetățenilor, administrația locală a Comunei Pufești s-a orientat către achiziționarea unui buldo-excavator, care va intra în dotarea serviciului public pentru situații de urgență, precum și amenajarea unui spațiu verde cu destinație publică. Măsura 4322 din Planul de Dezvoltare Locală a teritoriului Gal-Siretul Verde are ca obiectiv general îmbunătățirea condițiilor de viață pentru populație, asigurarea accesului la serviciile de bază și protejarea moștenirii culturale și naturale din spațiul rural în vederea realizării unei dezvoltări durabile. Obiectivele specifice ale măsurii 4322 sunt creșterea numărului de locuitori din zonele rurale care beneficiază de servicii îmbunătățite, creșterea gradului de accesibilitate și asigurarea fluxurilor de circulație în localitățile rurale afectate de inundații, care beneficiază de refacerea infrastructurii tehnico-edilitare, îmbunătățirea, refacerea, inclusiv modernizarea, dacă este cazul, a infrastructurii tehnico-edilitare din localitățile rurale afectate de inundații. Obiectivele operaționale ale măsurii 4322 sunt îmbunătățirea infrastructurii fizice de bază în spațiul rural, îmbunătățirea accesului la serviciile publice de bază pentru populația rurală, creșterea numărului de sate renovate și creșterea numărului de obiective de patrimoniu din spațiul rural sprijinite. Comuna Pufești, aflată în partea de nord a județului Vrancea, se află și în nordul grupului de acțiune locală Siretul Verde. Din punct de vedere al beneficiarilor, în această comună întâlnim atât primăria, printr-un proiect de dotare a serviciului de situații de urgență cu un buldo-excavator, cât și realizarea unui parc în curtea școlii aflată peste drum de primăria din comună. Totodată, ceea ce se distinge în mod deosebit în această comună sunt cele două proiecte pe măsura 313. Un proiect constând într-o pensiune agroturistică aflată la drumul național 2D și totodată un centru de agrement care se află în imediată apropiere a vărsării Trotușului în Siret și totodată în ariile protejate care străbat Gal-Siretul Verde. Primăria Comunei Pufești va întâmpina iarna 2015-2016 mai bine pregătită, ca urmare a dotării cu un buldo-excavator performant adaptat intervențiilor în situații de urgență. Achiziția este posibilă ca urmare a accesării măsurii 4322, renovarea, dezvoltarea satelor, îmbunătățirea serviciilor de bază pentru economia și populația rurală și punerea în valoare a moștenirii culturale din Planul de Dezvoltare Locală a teritoriului Gal-Siretul Verde. O a doua componentă a proiectului o reprezintă amenajarea unui teren cu destinația de spațiu verde pentru petrecerea timpului liber de către tinerii din comuna Pufești. Buldo-excavatorul va fi utilizat de către Primăria Pufești prin Serviciul Local pentru Situații de Urgență pentru intervenții la rețelele proprii de drumuri agricole, drumuri comunale, drumuri de pământ și drumuri vicinale, precum și la reabilitarea infrastructurii deteriorate din cauze naturale sau ca urmare a traficului, la lucrările de întreținere și la realizarea unor obiective de infrastructură, la lucrări de deblocare, amenajarea traversărilor de apă, îndreptarea drumurilor afectate de torenți, evacuarea apei din inundații și băltiri, stingeri de incendii, la dezăpeziri și la alte reparații realizate în regie proprie pe drumurile locale.
Măsura 4322 din Planul de Dezvoltare Locală a teritoriului Gal-Sinetul Verde și-a propus îmbunătățirea condițiilor de viață pentru populație, asigurarea accesului la serviciile de bază și protejarea moștenirii culturale și naturale din spațiul rural în vederea realizării unei dezvoltări durabile. Prin accesarea acestei măsuri de finanțare, Comuna Pufești a obținut fonduri nerambursabile în sumă de aproape 89.000 de euro. Vă rugăm să ne spuneți ce proiecte ați accesat pentru comunitate. Deci în anul 2015 pentru Comuna Pufești am accesat prin Gal-Sinetul Verde un proiect amenajare spațiu verde și achiziție buldo-excavator pentru situații de urgență, un serviciu de situații de urgență, care este în implementare. La spațiu verde deja suntem în faza de a încheia contractele cu executantul lucrărilor, cu dirigintele de șantier. La ce veți folosi buldo-excavatorul? Buldo-excavatorul, noi ne-am gândit pentru perioada de iarnă, că avem 32 de kilometri de drumuri comunale și locale și e o problemă cu dezăpezirea. Sunt și drumurile așezate pe direcția est-vest și la noi acolo bate vântul numai de la nord și întotdeauna sunt probleme cu înzăpezirea. Nu aveți un astfel de utilaj în comună? Nu avem deocamdată un asemenea utilaj. Pentru decolmatări de șanțuri, canale, e și o zonă mai băltită, avem niște canale, niște izvoare care mereu se colmatează șanțurile. Sunt cetățeni în vârstă, în comună, care nu pot să-și mai facă un șanț, că să-și-l amenajeze și atunci noi cu acest utilaj putem să-l amenajăm noi ca și comunitate, ca și primărie. V-ați gândit și la alte proiecte pe care să le implementați pentru comună? Deci în viitor avem în plan alimentare cu apă și canalizare, la infrastructură de drumuri, deci de asfaltare, restul de drumuri care au mai rămas, mai avem 11 km de drumuri care trebuie să asfaltate. Ne-am gândit la o grădiniță și sperăm acum să reușim ca să le depunem pe aceste proiecte. Măsura 4313, încurajarea activităților turistice din Planul de Dezvoltare Locală a teritoriului Gal-Sinetul Verde, și-a propus dezvoltarea activităților turistice în zonele rurale, care să contribuie la creșterea numărului de locuri de muncă și a veniturilor alternative, precum și la creșterea atractivității teritoriului. Obiectivele specifice ale măsurii sunt crearea și menținerea locurilor de muncă prin activități de turism, în special pentru tineri și femei, creșterea valorii adăugate în activități de turism, crearea, îmbunătățirea și diversificarea infrastructurii și serviciilor turistice, creșterea numărului de turiști și a duratei vizitelor. Obiectivele operaționale ale măsurii 4313, încurajarea activităților turistice, sunt creșterea și îmbunătățirea structurilor de primire turistică la scară mică, dezvoltarea sistemelor de informare și promovare turistică, crearea facilităților recreaționale în vederea asigurării accesului la zonele naturale de interes turistic. Prin măsura 4313, încurajarea activităților turistice, la nivelul Comunei Pufești au primit finanțare prin PNDR, AXA Lider, o pensiune agroturistică cu un nivel de confort de 3 margarete pentru facilități de cazare pentru vacanțe și perioade de scurtă durată în satul Domnești-Târg și un centru recreațional în extravilanul comunei, pe un teren situat într-o zonă cu potențial turistic, pe malul drept al Siretului, înainte de barajul de la Călimănești. Aportul deosebit pe care Grupul de Acțiune Locală Sinetul Verde îl aduce teritoriului în urma programului 2007-2013 are, din punct de vedere al proiectelor finanțate, un mare avantaj. Dacă la începutul implementării strategiei în teritoriul nostru nu exista niciun centru de agrement și nicio agropensiune funcțională și autorizată, prin finanțările pe care le acorda Grupul de Acțiune Locală, numărul lor a crescut cu 200% prin realizarea celor 2 agropensiuni și celor 2 centre de agrement. Turiștii interesați de vizitarea zonei Pufești pentru agroturism, pescuit sportiv și vânătoare vor avea în scurt timp la dispoziție o pensiune agroturistică cu un nivel de confort de 3 margarete, situată în satul Domnești-Târg, cu acces de la drumul european 85. Prin proiectul depus la Gal-Sinetul Verde, întreprinderea individuală Costea Mirabela a obținut o finanțare nerambursabilă pentru construirea și dotarea unei pensiuni agroturistice în satul Domnești-Târg, Comuna Pufești, cu un nivel de confort de 3 margarete, pentru facilități de cazare, pentru vacanțe și perioade de scurtă durată. Cele 5 camere ale pensiunii agroturistice, care va fi dotată la standarde europene, vor oferi 10 locuri de cazare. Pensiunea va include o bucătărie dotată corespunzător și o sală de servire a mesei cu meniuri tradiționale. Pensiunea, aflată la faza de finisaj
etaje interioare, este dotată cu mobilier și instalații sanitare. Această investiție va crea 2 noi locuri de muncă permanente și va contribui la creșterea atractivității regiunii prin facilitarea accesului turiștilor la evenimente tradiționale locale și în zona naturală de interes turistic. Aplasamentul proiectului valorifică resursele de mediu ale Luncii Siretului și are un real potențial de dezvoltare a turismului în zonă. Construcția acestei pensiuni a fost finanțată prin măsura 4313, încurajarea activităților turistice, iar valoarea finanțării nerambursabile a fost de 100.000 de euro. Valorificarea cadrului natural deosebit din Lunca Siretului în scopuri turistice și de agrement a fost unul dintre obiectivele lansării de către GAL Siretul Verde a măsurii de finanțare 4313, încurajarea activităților turistice. În această zonă, un centru recreațional va fi finalizat până la sfârșitul acestui an și va fi pregătit să-și întâmpine oaspeții. Întreprinderea individuală a beneficiarului Vrabie Bogdan, care îndeplinește condițiile unui startup, va dezvolta un centru recreațional în extravilanul comunei Pufești, județul Vrancea, unde deține un teren situat într-o zonă cu potențial turistic, pe malul drept al Siretului, înainte de barajul de la Călimănești. Beneficiarul, care deține în exploatare 3,5 hectare de teren și 10,5 hectare luciu de apă, va construi un corp de clădire principal și mai multe foișoare. Potențiale clienți ai centrului vor găsi o oază de liniște în mijlocul naturii, cu oportunități de petrecere a timpului liber în zona care oferă un potențial natural, peisagistic, de agrement și științific, având în vedere apartenența la o arie de protecție specială avifaunistică și la situl de importanță comunitară Lunca Siretului Inferior. Un rezultat așteptat al acestui proiect este să contribuie la crearea de locuri de muncă în plan local, în sectorul serviciilor și să-și aducă aportul la dezvoltarea zonei din teritoriul Siretul Verde, prin activități economice non-agricole. Valoarea finanțării nerambursabile a proiectului este de 90.000 de euro. Ioan Chelaru din satul Domnești, comuna Pufești, demonstrează că fondurile europene pentru agricultură și dezvoltare rurală sunt o soluție binevenită pentru dezvoltarea satului românesc. Ca mulți fermieri din teritoriul GAL Siretul Verde, specializați în cultivarea cerealelor și creșterea animalelor, Ioan Chelaru a depus un proiect de finanțare pe măsura 141, privind sprijinirea fermelor de semisubzistență, iar fondurile nerambursabile pe care le va primi anual îl vor ajuta să-și dezvolte ferma și să-și completeze veniturile din exploatație, grație cantităților de produse oferite spre comercializare. El lucrează aproape 3 hectare și jumătate de teren agricol. Fermierul cultivă grâu, porumb, viță de vie și lucernă. În privința numărului de animale din gospodărie, strategia sa vizează sporirea efectivului de animale la 20 de porci, vaci de lapte și viței. Ioan Chelaru și-a mai propus ca din resursele financiare proprii, o mare parte să le reinvestească în dezvoltarea și modernizarea fermei.